Cum vă cheamă pe dumneavoastră? Tău Vasile din Vama. Câți ani aveți? Mulțumesc, 72 pe 73 pornesc acum. Mulți înainte, mulți ani înainte. Și de cât timp creșteți dumneavoastră oi? De când m-a născut mama ta, cu oi am fost. Și de unde ți-ai format mnetale rasa asta așa frumoasă? De la Alba Iulie, am fost împreună cu țânța de la Negrești, a avut oi mult, am fost cioban la el prima dată, vreo 10 ani și apoi am rămas eu în urmă că el le-a vândut și le-am cumpărat de la el și le-am mulțit iară. Tot am crescut miele și am făcut oi. Da. Cam dumneavoastră ați fost cam printre primii care ați adus sau primul care ați adus oile băle? Prima noi am adus de la Alba Iulia de acolo, noi am adus prima dată oi de acolo. Pe satul mare? Da, pe satul mare, n-au fost oi aici. Atunci de astea, numai de alea creasă și negră făceau oșene sumane. Și apoi noi am început cu rasa asta, am mai dat berbeci la selecție, dădeau la oameni să monteze, să schimbăm rasa în județ. Spuneți cum a fost, de unde le-ați cumpărat și cât timp ați făcut până aici? Am venit cu ele pe jos de la Alba Iulia, 3 săptămâni am făcut, așa încet, încet. 3 săptămâni pe joc? 3 săptămâni. La Cojoc ați venit? La Cojoc și cu Măgarul. Câte oi ați cumpărat atunci? Atunci aveau 400 și apoi tot, parcurs tot am cumpărat. Cățelul. Dar din ce zonă de pe, de la Alba Iulia? De la Cugac, de la Luman, în partea Alba Iulia. Cățăi, mă, cățăi. Acolo soi frumoasă. Da. Ciobani adevărați acolo. Acum aș vrea să le vând că-s bătrân și n-am cioban, ciobanii fac larmă câtă mine când nu le place mâncare, aș dormi și ziua și noapte. Of, lume. Câte oi ai avut cele mai multe? 1500 am avut cele mai multe. N-am avut mai multe. Le-am tot crescut miele, am vândut celelalte mai bătrâne, iar am crescut altele. Și mai greu de ținut? Tot mai greu, da. Pe timpul șapeul era tarlale întregi, dar acum holdiță n-ai unde mea cu ele, pășunile slabe, nu. Nu mai am avut oi mare, astea încă nu știu ce, dar au trecut ale vremuri. Acum mai greu de ținut oi. Nu sunt oameni, eu sunt călic, nu mai pot sta când asta eu la ele altfel. Așa că s-au cam gătat cu ele, la mine cel puțin. Trebuie să le vând. Și vreți să le vindeți toate astea care sunt aici? Le vind de toate, că păi mai cresc un lot de mieluță, dacă mai și lume, eu știu ce aș fi. Mai ai mieluță? Câte mieluță ai? Mai am vreo 200 de mieluță. Și numai mnetale te descurci? Cum? Numai mnetale te descurci cu ele? Ia, cu golan de ăștia. E greu, tot mai greu. Tot mai greu, nu mai merită. Dar ce ar trebui să se schimbe? Dumneavoastră cum vedeți treaba asta? Ce ar trebui să se schimbe ca să meargă? Nu știu, habar n-am, că oameni nu ai de unde aduce, oamenii care cât de cât, nu ai nici de unde îi plăti, că brânza nu o poți face, nu ai cine mulge, lâna îi dăm foc, nielul, ala e și iernat, și vărat, de toate. Nu avem de unde să ne descurcăm, să plătim bine, că doar și noi îmi plătim mai bine ce bani, dar nu-s bani. Asta-i bani. Doamne,
Bai cu picioarele acum, că la unul m-am operat, la Târgu Mureș. Dar are de la cojoc să tragă astea? Păi cred că de acolo, de la frig, sigur. De la colon aici bai, că din cauza frigului, nu știu, a dispărut lichidul. Dar oricum, la vârsta mea tale încă te mai ții foarte bine. Ce ții bine? Motorul e bun, ar merge, dar e baie caroserie. Hire ai! E baie caroserie, că nu vrea merge. Spune-mi dumneavoastră, cum ar trebui să lucri la o rasă ca să formezi o rasă? Dumneavoastră ați adus de acolo o rasă și pe rasa aia ați mers, mai departe. Da, da, tot cu rasa aia am mers în continuare. E greu să menții o rasă? N-ar fi greu dacă avea oameni și pășuni bune, dar dacă n-ai, asta e principalul, că poate și orice rasă, dacă n-ai pășuni, nu poți face animale bune. Acum ăsta am un noroc aici cu un domn care ne-a dat niște miri și aici le-am mai tomnit, dar anul trecut le-am dat porumb vara, că nu a fost mâncare nimic, a fost seace taie. Și dacă nu le dădea mâncare vara... Ca să înțeleagă lumea, noi suntem la satul mare, aici la câmpie. Așa. Și aici nici apă nu ai. Nici apă, ia uite. Și și iarba se termină mai repede. Da, când e secetă. Când e an bun și plouă, atunci este. Dar nu, anul ăștia, tot secetă a fost pește la noi. Și nu-i mâncare. Dacă nu-i dai mâncare, mor. Slăbiesc, dar că... Și la ce le duci acum la păscut? Ce au acum? Miriște astea, unde au recoltat rapiță, au recoltat grâu, acum începe și au recoltat soia și... Mălaile? Și unde o să fie mălai? Da, și pe acolo merg. Da, dar nu prelasă, că imediat bagă tractorul și discuie, că nu... După aia se uscă pământul și nu mai pot lucra pământul. Asta-i baia. Și de ce te-ai orientat spre rasa asta? Nu-ți plac brezele, acum e la modă cu brezele. Eu cu de-astea am crescut și astea le mână în continuare. Am noi mai când să mai schimb rasa. Dar de ce ai ales rasa asta? Atunci au fost cele mai bune oi acolo la Alba Iulia și de acolo le-am adus împreună cu țânzaș. Și apoi am rămas eu în continuare. Eu s-o lăsat cu totul de oi. Fac miei buni? La fătare cam cât? Are un miel. Au tot ce vrei. Lână au, dar degeaba că... Câte chile are un miel la fătare? 7-8 chile. Și multe fată, 2. Da. E bai cu întreținere. Vara nu-i pășune deloc. Avem acolo arendat vreo 70 de hectare, dar când dă căldurile astea prin iulie, e gata să uscă tot, nu mai este iarbă. Unde? La Botiz. La Botiz. De la o firmă acolo, la, cum îi zice, cum posesorat, au un teren care nu-i voie să-l are și apoi ăla îl dă de pășune la oameni, plătesc 2 milioane la hectar, plus că iau ei subvenție. Dumneavoastră, numai aici ați șobănit, în zona asta, la câmpie? Am fost și la munte atunci pe vremea lui Ceaușescu, nu era voie numai acolo la munte vara, numai toamna coborăm în... Sală. Unde la munte? La Pietroas, acolo, pe dealurile alea, acolo la, eram cu țânțaș. Pe la Hegișa, pe acolo, pe... era pășun bun atunci. Acum am auzit că s-o cam străcaș acolo. Treburile. E diferență mare între munte și câmpie, la ciobănie? Ca și la oi, cum le, unii le merge mai bine? Când e vara mai bine, e mai răcoare acolo. Și au apă. Și au apă bună și când umblă vremea este și iarbă. Aici e prea cald, nu le prea place aici la țară. Și nu e mâncare, cum zic, când dă căldura, arde tot și n-au ce să mânci. Anul trecut a fost foarte rău și... Și anul ăsta, dacă nu prindeam aici miriștele astea, tot așa pățăm. Și dumneavoastră, asta ați făcut de cât sângeți? Nu, asta da. N-ați muncit altundeva? Atunci, după... Acum nu, în principiu, deci numai asta ați făcut. Numai, cam asta, numai. Să poate trăi după creșterea asta? Adică, să poate trăi după creșterea oilor? De trăi se poate, dar nici mare bogata nu te foarte. De trăi, trăim așa și noi. Dacă să poți trăi mai bine,
Ce trebuie? Cu ce trebuie să vină în plus? Statul? Sau ce ar trebui dumneavoastră să faceți? Dacă am avea pășuni mai bune, undeva, dar dacă nu-s pășuni, nu le poți. Nici nu cresc mari dacă nu-i pășuni. Deci oile cresc și mari dacă au pășune bună. Dacă au pășune. Poate fi orice rasă, dacă n-au pășune, nu cresc. Și dacă n-au mâncare, până la urmă. Dacă n-au mâncare, da. Dacă nu au iarbă pe pășune, că pășune poate și... Și dumneavoastră ați spus că ați adus băle mari și ați avut băle mari. Da. Cam câte kilograme avea o oaie matură? Cam 60, 65, 70 câte una. Berbeci aveau și 100. Erau trăiți atunci pe vremurile alea. Aveau tarlale întregi de miriși. Nu le ara nimeni. Acum, mă noroc că acum au fost sete, dar nu putut ara, că ne-au rămas așa, dar... Cum gata de recoltat și bagă plug, unde se mea, nu pot mea nicăieri. Și dumneavoastră aici aveți numai oi băle? Ăsta e talită aici? Mai sunt și oatișe. Mai sunt și oatișe, creionate. Da, da, da. Și câte mame aveți aici, în turma asta? Aici 500 de capete. Nu vă doare sufletul așa când vedeți că nu mai puteți și... Asta e, n-am ce faci. O să-i vândut ești. Așteptăm pașaportul să meargă în bu. Vedeți, nu cred că dumneavoastră o să rezistați fără oi. A spus că vă mai lăsați, dar o să ție gemieluță. Deci chiar fără oaie nu cred că o să vă lăsați. Să nu mă lăs dintr-o dată așa, mai încet. O să fie mai dureros dacă vă lăsați dintr-o dată. Păi când noi mai puteam uita după ele numai, dar dacă nu pornea, e gata. Da. Ați făcut și transhumanță? Pe vremea Ceaușescu făceam, până la Cărei, învârteam pe aici, prin toate locurile, dar... Acum n-ai unde, că nici nu te lasă. Atunci îmblam pe șosele, că nu era mașini, acum nu încheb de mașini. Da, da. Acum n-au făcut, să zic, trecător pentru animale, ca să poți să treci printr-un punct. Pe câmp, toamna, mai mișcăm pe câmpuri, dar pe șoseale nu mai pot merge, gata, te amendează și te gândi. Și aici, la câmpie, oile când mănâncă mai bine? Noaptea sau peste zi? Cam noaptea ar mânca, dar nu-i cine mea cu ele, ala-i baiu, că ciobanul ar dormi și ziua și noapte. Da. Dimineața, așa, dimineața bună până pe la 10, seara iară de pe la 5 până pe la 12, dacă mâncă e bine. Mai dorm și ele, că nu pot mânca. Le-ați mulți anul ăsta? Nu le-am mulți, că n-am avut cu cine. A, și-ați dat miei? Le-ați ținut miei pe ele? Am lăsat miei să sugă până acum. Și-ați dat miei? Încă nu i-am dat. I-am ales separat, acum vreau să-i mai... Cârpesc un pic, le dau abrăc. Da. Aici ce probleme întâmpinați la zona de câmpie? În legătură cu creșterea oilor. Văd că n-aveți câini mari aici. Dar nici nu-i nevoie, că aici lup, urs, nu este eventual hoț. Da. Șacali? Nu am avut probleme. Șacali nu sunt? Aici în zona nu. Încă aici la noi nu a ajuns. Norocul că nu a ajuns. Sunteți tare norocoși. Că puteți sta așa dacă, fără câini mari. Dacă umblau șacale, aici jumătate erau morți. Dar nu umblă șacale, atâta noroc avem. Mi s-a întâmplat? Aici în zona nu. Acolo la deal, da. Acolo ne mai prindea câte o ai, ursul, lupul. Relatați-mi câteva întâmplări așa, care vi le mai amintiți din deal. Când eram la țânță și acolo, păi îmblam pe pășunile alea, pe după opțin acolo, pe plantăți, acolo vedeam și ursul, vedeam și lupul, mai prindea câte una. Păi așa-i cu oile. Dar aici până în prezent nu prea, mai sunt când ești vagabond, dacă nu ești atent, mai atacă și ei. Câinii vagabonți, da, trebuie să fii an, atent. Într-un an mi-au intrat și mi-au omorât o cinci acolo la fermă, că noaptea toți s-au dormit și... Câinii și-au făcut damlau. Sunt mulți când ăștia vagabonți care umblă. Caută și ei mâncare. Caută. Să se sezizeze cei care se ocupă de treaba asta. Da. Și să ia. Dar nu-i voie că dacă omori un câine, te bagă în pușcărie.
Mai bine moare el de foame sau îți face la mine tale pagubă. Dacă moară oaie, nu-i face la nimeni nimic, nu? Da, păi și acolo... Nu-i tot acela suflet. Pe unde umblă ul și tot aud la televizor că nu-i voi pușcați până ce omoară oameni, apoi de-abia mai pușcă cât eu. Dar cine ce-o susținut pe mine tale până acum? Numai mine tale, pur și simplu. Numai, familia nu m-a ajutat deloc. Copiii mi s-au dus toți care încotro, nu le place oile. Soție pe acasă cu gospodăria ei. Mai aveți și alte animale? Mai ținem porci, găini pe acasă. Altceva nu. Haideți că vă mai întreb ceva. Ce sfaturi le-ați recomandat tinerilor din ziua de astăzi, dacă vor să crească oi? Să n-ajungă să zic să le vândă cum le vindeți nevoastre. Pe ce ar trebui să se axeze prima dată? Ar avea pășune bună și să stea el cu ciobanii. Că altfel dacă duce numai ciobanii, niciun rost n-are. Cu ciobanii nu faci treaba, acum în ziua de astăzi. O fost, oricând, trebuie, că au fost ciobani de putut alege, acum nici să-i culegi nu ai de unde. Dar oare de ce s-au ajuns aici? Dumneavoastră ce spuneți? Toți au plecat în străinătate că e salariul mai bun, fac bani. Aici cât trăim numai atâta, dar nu facem bani cu ele deocamdată. Pe lână nu vindem, brânză nu vindem, nelusul ăla acolo iernăm, acolo vărăm. Nu ne ajunge. Am mai vorba că ne-au tăiat și subvențiile, păi suntem la rând. Așa se aude? Da. Ce spuneți, dacă taie subvențiile? Păi suntem gata, suntem la pământ. Cu ce ne-a mai ajutat un pic? Mai ales ăștia care au fost la sprijin cu platul, au luat câțiva bănișori. Aia mică m-au zis că o și tăiat-o, că era la fiecare și care n-avea oi cu origine, le dădea câte 200-300 de lei la bucată. M-au zis că o și tăiat-o, gata, nu mai dă nimic. Urmează asta la altă și apoi am terminat. Dumneavoastră cum vedeți viitorul ciobăniei? Cred că numai la cum îi zice, voi nu mai ținem oamenii, că noi cu cine. La muzeu sau la, cum îi zice, la astea unde sunt animalele sălbatice. Din zoologică. La zoologică, acolo îi vedea câte o... Restul cam dispar încet, încet. Destul de rău, pentru că avem noi țurcana asta așa de frumoasă. Deja, care... că nu-i cu cine. Nu ai cu cine o să întrețin. Singur nu faci nimic, ce poți face singur? Oameni nu mai găsești. Toți îți plecați. Am mai este bătrâni, ia, ca cum e George, nu vede cu ochi. Eu știu de un cior. Numai noi am ajuns să întreținem oile. Și dumneavoastră, pe unde ați dat din oile dumneavoastră, linia dumneavoastră, pe unde ați dus? În toate părțile, și la Bistrița, și la Cluj, și la... În toate părțile, tot au dus de la mine, miele, miori, tot am dat. Să se mulțească rasa. Dan Visa, ala vestitul, ala de la mine, au dus prima dată 100 de miori și... de la unul din negrești, de la Țoțon. Și în tale au făcut toiul continuat. Deci ați dat la nume mari, da, cum s-ar zice. Da. Era unul Cornel, l-au dus multe, tot de acolo, de la Cluj. Aia, regnic, da. Atunci au tot dus. Și la Bistrița unde ați dat? La Câmpianu am dat 300 odată, la... Mai mulți au fost, tot au venit și au dus. Am nici țin minte pe toți. Deci ați dat până toată țara. Da. Ați avut 1500 de oi, deci ați putut să... V-ați făcut un nucleu puternic de oi. Da. S-a plătit oaia atunci? Atunci s-a plătit. Acum, din cauza că nu sunt oameni de aia, nu mai cumpără, că mulți ar cumpără oi, dar cine să le grijă? Și-ar face poate și agricultură, dar vedeți dumneavoastră că e greu. Dar noi cu cine? Că ia vin cu ele, nu? Să mai fac și agricultură. Atât ai mai rezistat dumneavoastră că sunteți învățați și asta ați făcut de când sunteți și asta vă mai împinge un tighi la spate. Dragoste, altfel... Dar cine nu a făcut niciodată și să se apuce acum de treaba asta... Nu mai prea merită. Trebuie să ai voință de fier ca să poți să faci treaba. Să-ți placă meserie, că dacă nu-ți place, nu poți face nimic.
Și mie tale, ce ai urmărit la rasa asta? Ce ai vrut să, cum ai vrut să o formezi? Ce ți-a plăcut? Să fie mare, să aibă coadă lungă, cap frumos. Cap frumos? La ce te referi? Să fie goală pe față sau să fie îmbrăcată și nu cu corne? Nu contează că e goală, să aibă producție, să aibă lână, să fie corp întins, să fie... Eu am și gole la cap de bune. Și am și unele flagmanale cu moțul pe frunte. Nu contează. Ai ui frumoasă. Mm. Păcat, păcat că... Asta e. N-avem ce faci. Le dai toate odată sau dai și așa, 100, 200? Dacă nu le poți da toate odată, dau pe ales până ce termin. Anul trecut am vândut o 300, tot așa am ales din ele ce-au fost mai bune și restul le-am dat. 100 am dat la lazuri, la 1,70 în, cum îi zice acolo, la Bercu. Tot am dat pe ales până le-am terminat. Deci o ales din toată turma asta în Italie? Nu, am ales eu odată vreo 300 și apoi așa. Am crescut mioarele și s-au completat înapoi. Și la cât merge o oaie bună? Oricum, aici e negociabil prețul dacă e mai multe, nu? Da. Oaie așa, aproximativ. Oaie bună cam 1000-1200 de lei ar fi. Aia este a noastră. Dar nu dă nimeni nici 800, că ce să facă cu ea dacă nu ai cine le grijă? Și un berbec? Un berbec am dat și cu 25 de milioane. 2500 de lei. 2500. Erau cu origine. Nu, depinde și berbeci, că nu toți sunt la fel, alții... Nu se aleg toți buni, oricum ai... Domn Vasile, o să rămâi o istorie și o legendă la Băle. Deci ce să povesti mai mult? Să-i dea Dumnezeu sănătate să poți să... mai transmită mai departe la cine vrea și cine vrea să învețe de la dânsul cum se crește. Deci dânsul poate să scrie o istorie. Dacă a făcut 3 săptămâni pe jos de la Alba pentru oi. Da, păi. Dar de câte ori ați făcut? De la Alba numai o dată le-am adus. Când aveam mai puțin, 150 aduceam cu mașinile, dar am mai adus de pe la Arad. Tot coborau ei vara, mereau munte și bine. Iar și ca să mai înțeleagă multă lume și domnul Pomaș, de unde duce oi? Tot de la dânsul. Da, tot de aici a dus. Tot de aici a dus oi. Și mulți și mulți. Și am trecut, a dus 20 de miele, a stat 3 zile până le-au des. Deci multă lume. Deci asta e. Deci dar multă lume nu înțelege și ce faima asta și că e un renume. Dar nu e renume că te pleacă de aici și se vânde dincolo. Deci cele, asta cele mai bune oi au fost în Șugac pe timpuri. De acolo le-am adus noi în coace. Toamna coborau, că vara stăteau acolo pe munții lor, toamna și iarna erau aici pe la Oradea, Arad, Marghita și mai aduceam și de aici de la ei, nu meream până la Alba, că era mai aproape. Vă întâlnesc cu ei aici, în transfumanță? Erau ei, da, în transfumanță și le luam de aici, că erau mai aproape, nu mai meream până la Alba. Eu încercat, dacă observi, majoritatea încercat să le facă oile mai josă și mai îmbrăcate cum îi bucălăile. În special noi nu mergem pe linia aia de oi. Ale bucălăi de la Luncane, ale oi lungi, dar ale poienăriști de la Poiana, alea mai scurte și cu mai... le-au corcit ca să iasă bâlile moțate. Și de-aia au rămas și mai mici alea moțate. Da. Au adus și... berbeș de moțat. Ca să le corcească. Dar în schimb sunt mai bune astea la alții cu fața curată. Da. Mai lungi oi, mai... Dacă te uiți, majoritatea oilor sunt mai goale în capul leacă. Da. Ei, soi exact ce am și eu, că tot șamele tot de la ei provin. Deci tot din linia lor. Deci numele grele o să rămână istorie. Deci majoritatea bătrânilor care îi filmezi și care pe oriunde mergi o să rămână istorie. Deci așa să știi. Deci să gata cu animalele, în câțiva ani gata. Deci câți tineri vezi ca mine? Puțin, deci ești Nu le place animalele. Deci foarte puțin. Ei, telefonele, televizorul, discotecile. Da, dar nu poți trăi din asta. Vedeți că din mâncare trebuie să păi faci bine, la popor. Păi bine, fac bani, mai ușor. Mai bine Mărcuzoa are 1,5 milioane și are bani. Nu interesează pe nimeni acum. Dar să stai la oia acolo zi-noapte, nu stă.
cine are dragoste, dar n-au dragoste de animale. Ma să-i dea Dumnezeu sănătate și putere încă de muncă, încă 100 de ani să mai țină. S-o gătat acum. Dar vă întreb ceva, vă pare rău că ați ales drumul ăsta în viață? Nu, mi-a plăcut. Și chiar dacă am stat prin ploi, prin zăpadă, iarna, dormeam 5 minute ca iepurile și fugeam să mă încălzesc la picioare, când îngheța picioarele. Era minus 30 de grade, dormeam afară în șanț, cu ele. Așa a fost lumea atunci. Dar din cauza aia mă dor picioarele acum, că a fost fric. O făcut jocul scurt, cred că. Și dacă a fost lung, venea câte un fior de vânt și mi-a băga pe sucojoc. Numai atât eram, numai zăpadă. Dar am rezistat că am fost în putere, am fost tânăr. N-ai simțit atunci? Atunci nu. Dar uite că simt acum. N-avem ce faci. Asta e. Asta. Eu am fost la cioban, am fost cioban la Țânță 10 ani și eu le-am condus oile lui Țânțaș. Dar eram și la câmpie, dar îmblam cu ele noapte. Sara, singur mă duceam cu ele, luam cocorocul în spate, ele știau când vedeau că sunt cocorocul după mine toate. Le duceam și le săturam. Eram la complex pe Trifoi, tot o suna directorul pe Țânțaș, bă, spune la că să nu mai marg acolo, mă, că n-am ce da la gițăi. Venea noapte alai cu ștrafuri, cu aia, eu auzăm. Trăgeam oile deoparte, dormeau, era sătut. Și cum plecau ei, iar le dădeam drumul. Într-o noapte eram cu fratele Țânțaș, cu Mihai. Și acolo la Adriana avea o parcelă mare de Trifoi. Și numai aud că vine ceva cal, era unul călare. Băi, Mihai, zic, ai grijă că ăsta nu a venit tamul noaptea deja pe aici, hai să le scoatem. Era o șiră de spini, le-am trecut numai după spini, iar ele erau sătule. Tata noapte am dat pe acolo, pe Trifoi, nu ne-am aflat, că noi eram lângă. Atunci să fac oile bune, când merg cu ele să le hrănești, dacă nu le hrănești, nu o să fac deja. Și cine te le-ai pornit de jos, adică ai fost cioban? Nu ai avut mietale, oile mietale? Eu când am mers la Țânță și am avut 300 și el n-a avut numai 150, dar le-am vândut pentru că mi-a dat salar bun. Și m-a lăsat și cu 50 de oi să am și eu între ele, că dacă omul are și el, altfel merge cu ele. Că dacă n-ai deloc, nu te trage nimeni. Dar domnul Țânță mai trăiește? Trăiește, dar acum nu mai are oi. E bolnav și el, a fost operat, pensionar. El are pensie că el a avut vechime, dar eu am fost cioban și nu mi-au făcut nimeni vechime. Da. N-aveți pensie și acum trebuie să mai țineți oi. Păi... Cât puteți? Le-o vinde și cu banii și poate îi trăi, că noi trăim mult de monede. O să trăiți, să fiți sănătoși, că aveți... Mulți am, da. Sunteți veseli și aveți o... Ne-am înainte, sunteți oricum, pozitiv. Oricum... Ce-o fă mult, o trecut, acum nu mai este mult. Cum a zis un domn, că cei după 70, 80 e bonus. A. Cam așa e. Da. Interesant, foarte interesant. N-am știut de dumneavoastră și mă bucur că v-am cunoscut. Că de aici au plecat oile băle. Da. Până Bistrița. Bistrița au mers la mai mulți. Mai este unul, nu știu, nu mai rețin bine numele, acum are oi și vaci, multe. De aici o dus. Într-o primăvară i-am dat mioarele. Ai vândut și așa mioarele, tăte? Am vândut, m-am duc. Iar am crescut altele, nu a fost problemă. De se pot face bani cât de cât? Acum cam slab, că nu-i cu cine. Nu-i cu cine, dar atunci ați avut și teren, ați avut atunci, și... Da, atunci lâna era 100 de lei, chila, veneau maramureșeni și la fabrică, la cenădie, erau 70, clasa întâi, lână. Și acum e 50 de bani, ce am ajuns. Kilogramul a fost atâta? Kilogramul de lână a fost 100 de lei. 100 de lei, banii aia de mult. Banii ăștia de acum, dar în valoare... Tot albastru a fost 600. Deci atunci, pe vremea aceea, pe lână așa. De lui, îți plăteai ciobanul pe vară. Da, faceai deci bani. Pe banii de pe lână, îți plăteai ce zice, ciobanul. Nu o să se întoarcă oare vremurile înapoi? Veci.
N-o să mai, n-o să mai avea nimeni nevoie de lână sau de chei. Atunci făceau gube astea din săpânță, aduceau prin București. Acum nu le treabă că miroasă oi. Acum numai fâșuri și covoare și nu le mai treabă cu lână. Pe lână se spală. Da. Și nu miroasă. Și căldroasă, unde ajunge lână acolo, nu-i frig. Sau blana. Sau... Deja, și blana cât era mai de mult? Bă, era 300 o cheale bună de oaie. Și de mie 100-150. Le lucrau, le făceau canadiene, acum foarte nimeni, nici canadiene, nici jești de alea de cheale de oaie. Să gata, tete. Nu le mai trau, că puta oaie. Dar multă lume nu știe că lână e cea mai călduroasă. Da, sigur, unde ajunge lână acolo, nu-i frig. E foarte cald în lână. Am un sol de lână și acum acolo mă învălesc și iarna, nu mi-e frică cu pături de astea, zrăci, dar aceea unde ajunge? N-ai treabă, okay, da. Un prieten meu și-a făcut acum, și-a făcut din piei de oaie și-a făcut plapumă. Da. Ca cu jocul. Da, din și niț. Și pe vesel, da. Niț, tății culegeau și făceau plapume, dar acum nici lână mă întreau, da, niț, niț, nici vorba. No, my God. Niți la ce vă referiți? Când tundem miei vara. Deci miei de primăvara îi tundem vara ca să dezvolte mai bine. Și apoi mițile ce e scurt, aia nu e lână. Dar făceau plapume, o scărmânau și o spălau și făceau plapume mai de mult. Acum nici lână nu-i treabă, lână bună, la foc. Așa am ajuns. Timpurile din urmă. Da.